Astăzi am preparat pește. Nu știu pentru cine, că eu nu-l mănânc. Dar totuși l-am preparat. Hai să vedem cum arată înăuntru. Dacă trebuie să arate așa. Așa. Hai să rupem așa frumos. Așa trebuie să arate? Eu cred că așa trebuie să arate. Dați și mie o notă pentru platou. Cât de gustos, nu știu cum e, nici voi nu știți. Nici nu voi gusta. Și nici nu mă interesează. Eu doar l-am preparat.